Domnule președinte, stimați colegi, Hristos a înviat. Astăzi, Partidul Oamenilor Tineri votează abținere pentru că refuzăm să participăm la o păcăleală electorală. Guvernul vine în prag de alegeri cu așa zisă o reformă a pensiilor speciale, dar știți ce face de fapt? Nu elimină toate pensiile speciale, nu introduce contributivitate reală, nu face nicio schimbare adevărată aici și acum. E o lege făcută doar ca să dea bine în fața alegătorilor, dar care păstrează sistemul strâmb în continuare. Noi vrem o reformă pe bune, cu pensii calculate după cât ai contribuit, nu după ce funcție ai avut, cu reguli clare pentru toți, cu transparență totală și cu respect pentru cei care au muncit și merită. Nu putem vota o lege care doar mimează schimbarea. România are nevoie de dreptate, nu de aparență, de curaj, nu de calcule de partid. Noi ne abținem azi, dar nu tăcem. O să luptăm mai departe pentru o lege dreaptă, clară și completă. Vă mulțumesc!